Salut, salut! Aici Darius împreună cu... Raul! De la Copii Că-s România și jucăm Team Fortress 2. Diamond de Handle. O să vă las numele meu de Steam în descriere. Al meu nu. El e anonim. Eu sunt Blue. Și eu. Bun, stai cu mine. Că suntem puțini. Vreau râd. Ce încearcă un de moment să omoare un medic cu sticla și nu reușește. Ah, te spai, cred că te văd. Cum sunt spy? Bine. Ești demo man acum. Uite să... Ba, nu sunt demo. Aoleu, cât la noi aici. Mamă, dar să... Puțin stai să te raspawnezi, să știi. Eu stau puțin, nu durează mult. Bă, dar ăștia vin toți după noi, așa, se bagă pe noi. Stai că mă fac heavy. Tu ce ești? A, tu ești... A, da, toți spy ești. Ba, nu. Ba. Acum ești scout. Ai fost spy. Păi de puia mea! Taci! N-ai ce face? Unde ești? Că mă fac... Ce? Trebuie să înjuri neapărat? Nu, dar m-am încurcat. Thank you, guy. Shut up, man! Motherfucker! You are a bitch! Ce copii? Kids! Kids! Ce copii, bă! Ala. Bă, să voră de după Justin Bieber Baby, să audă ea, să știe eu, să enerveze. Stai că așa o să-mi dea toți dislike. Bleh! E și copyright. Gata, suflu în microfon. Oh, e un doctor aici. Am doctor, bă, eu șmecher. La, hu! Shut up! Motherfucker! Die in hell! Bobiniat. Motherfucker! Raul killer, motherfucker! Shut up! I don't care! Oxymiro, noob, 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 noob! Noob, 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 noob! Toți sunteți nubi. All of you are dead! Ce să mă fac, bă? A. Ne, nu vreau spy. Mă fac scout. Clasa mea preferată. Valentino, ai auzit? Că mă cheamă Valentin, dar nu s-ai auzit? Valentino, mamma mia! Pizza! N-ai auzit ce-a zis? Valentino! Valentino, mamma mia! Bă, dar unde le Mamma mia, pizza! Valentino, mamma mia! I'm Romanian! I'm Romanian, bitch! Mă la trenul! Hai că câștigăm! Da, câștigăm la anul. Noob, oxy noob! Bă, eu sunt roșu! Oxy noob! Bă, eu sunt roșu, what the fuck? Aoleu. Ce-am făcut? Ce-am făcut? Yay! Nu! It's time for victory! Am fost votat să ies. M-a dat afară de pe server. Caterinca totală. My God! Doamne, sper că nu vă supărați mine, băieți, dar ăștia-s nebuni. Adică eu sunt nebun. Aoleu.
M-a dat afară de pe server. Valentino, cum ziceau ea, Valentino. Mă, nu puteam pe serverul ăla am intrat. Că am intrat pe un server. Nu, nu intrat. Top connect pe tine? Valentino, mamma mia! Pizza, mete! Bă, e un... Știi cum arată masca lui Rey Mysterio, nu? Un heavy are masca lui. Și îl cheamă Rey Mysterio. Serios. Hai să spawn, e AFK. Mamma mia, Valentino! După facem partea a doua? Da. Secretul nu le zicem ce o să facem. Da. Nu le zicem din ce o să facem partea a doua. Dar măcar poți să zic cu ce o să fie. Cu ce? Nu. Da, cu bătaia o să vin. LOL, mă omoară medicii. Eu sunt blue. Unde LOL, era? de ce mi-o dat? Cineva mi-o dat. M-a bătut medicul. Da, chiar! Vezi? Ce poză sexy avem la noi în bază. Ia. Incoming! Câmpul de lume! Unde mă avem poză sexy? Unde, bă, că nu văd? Stai că vin la bază. Nu! Stai că Voi unde? Stai un pic. Că schior. Stai că vin acum, stai. 16 secunde. Ah, Nu, uite pe perete, bă. unde? În spate. Unde e ăla? Uite, unde-i ușa? Uite, Unde? în spate. Ah. Uite ce mele am la scout. Ce? Ia, arată. Au. M-a luat. Nu, pe mine nu. Pe- Fugi, Raul. Au, 17 fugi. Fugi. Și ce câștigi dacă fugi? Nimic. Vor să... Dă yes! Să amesteci echipele. Îmi place cum se aude când le amestecă. Echipele se amestecă. Te-a mutat. Știu. Ba nu. Ba da. Ba nu. Îs la roșu. Și eu. Câți... Uai, câți... Cum s-a aranjat echipa asta, cum e aranjată. The Scout is a spy. Auzi, zice că e o spy. The Scout is a spy. Auzi, The Scout is a spy. Și eu scoutul. Știam că ăla e spy. M-a luat. Asta de le arată și mai bine. Știam că ăla, știam că îi spy. Știam, ăla era mort. Ăla, e ăsta de lângă mine? Uite-l pe Rey Mysterio. Păi nu că l-am omorât pe spy-ul ăla. Mi-a prins fuckhead! Doctor, mori. Mor, Sentry, mori. O revenit Mysterio. Știu.
L-am belit. Nu! Mă ții mult? Ha? Mai mere. Hai că am ajuns la 10 minute, mai filmăm un pic. Eu singurul stau de aici. Mor și tu. Ba, nu e singur. Nu zic așa și eu. Ce nu pot să-l omor? What the hell? Tot ei câștigă. Da. Nu. Nu e, noi câștigăm. Salut! Ah! Plasa mea de muște-i praf, deci o schimb. E mai slabă decât bătă. Uita. Eu n-am bătă de baseball și de ce am? Știi cum se numește? Ha. Ia zi. The Warp Assassin. Bă, fain, m-am spart. Și ce e? Cum arată? E ceva de chestii de aia cu care se îmbracă cadourile și cu un glop de Crăciun. Ăsta e spy. Aha, nu-i spy. Nu. Mai ținem până la și fix că mai 6 minute. Zic, bă, ăștia au mini sentry. Nu, ce zici? Ce? Îl ținem până la și fix încă 6 minute? Mai filmăm 3 minute. Ok. Până la și 13, nu, hai. Încă 2 minute. Ai văzut ce arma am eu la medic? Ce armă? La heavy, la medic, la inginer. Ce armă? Unde ești? Atac. Cum ești din bază, ia-o în dreapta, ca să-mi vezi gun. Ok. Trage cu ceva gaz. A, văd. Cum e pe tine. Fain. Uite. Vezi că și eu sunt inginer și am pus și acolo un sentry. Salut. Hai, construiește odată să-mi dea și mie ceva. Dă-i. Tu nici nu ai din materiale și tot dai în ea. Iată, hai că mă duc să iau nu mai da în el, că-l fac eu. Dar îți dă el materiale. Da, da, o să iau direct, nu mai. Vai, un... Ăla-i spy, Aban. Gata. De ce nu-mi dă materiale? A, uite, îmi dă. Fă-ți și tu, nu în partea ta. Am să te ajut. De ce nu-mi dă materiale? Așa. Gata. Dă-mi materiale. De ce ăla nu-mi dă tău materiale? Că îți dă materiale, ăsta trebuie să-ți dea materiale. Să-ți dea chiar multe. Nu înțeleg. O, vreau și eu din aia. Mă doare mâna, au.
Acum. Cu plăcere. Cum zici? Așa, dă-mi materiale. Aoleu. Vezi că mă duc în atac. Chiar dacă e mai ciudat că sunt inginer. Darius, tu unde ești? Ai intrat acum undeva? Am intrat în atac. Și era să omor un soldat. Ia, câte viațe am luat? Nici un pic. Mi-o zburat sentry-ul dacă mor eu, nu? Ce? Mi s-a distrus alea, nu? Nu. Ah. Dacă o să mă fac altă clasă, o să mi se distrugă. Da. Gata, ne bartă ea. Dar nu, că dacă vine aici suntem apărați. Și ce? Uite câte au capturat ei și câte am capturat noi. Ce? Nu vezi că noi le-am capturat niciuna și ei au capturat pe toate. Da, dar noi ne apărăm bine baza asta de aici. Avem astea două senturi. Și ce? Și se dau automat. Cum zici? Ce faci teleportat? Da, din bază să meargă undeva, să nu se chinuie. Nu aici. Mai ții că au trecut 3 minute. După aia nu poți să-l pui pe YouTube. 16 minute, nu. Eu am fost Darius, el a fost Raul și ne vedem în episodul următor. Bye, bye! Salut!